Totul a pornit de la plângerile făcute de mai mulți localnici din comuna Dănești, care s-au trezit cu terenurile ocupate. Polițiști din cadrul Serviciului de Investigare a Criminalității Economice Gorj au pus în executare 2 mandate de aducere emise într-un dosar penal aflat în instrumentare, având ca obiect săvârșirea infracțiunilor de fals intelectual, uz de fals și fals în declarații. Activitățile au fost desfășurate în continuarea cercetărilor efectuate într-un dosar penal, în cadrul căruia, la data de 25 iunie 2026, au fost puse în executare 9 mandate de percheziție domiciliară. Totul în scopul unei afaceri imobiliare, spun surse din anchetă. În urmă cu o lună, anchetatorii au făcut 9 percheziții la Primăria Dănești și au ridicat documente. Așa au constatat că fostul și actualul primar au emis titluri de proprietate pe terenurile pe care alte persoane aveau deja documente. Mâine cei doi vor fi prezentați procurorului pentru audieri, iar magistrații vor stabili dacă vor fi arestați sau nu.